Tina Toni, Tina Toni, hai să cântăm. Tina Toni, Tina Toni, vrem să ne jucăm. Prietenul meu, ne distrăm mereu. Astăzi e o zi frumoasă, nu putem să stăm în casă. Tina Toni, Tina Toni, când ne întâlnim. Tina Toni, Tina Toni, nu ne plictisim. Prietenul meu, ne distrăm mereu. Astăzi e o zi frumoasă, nu putem să stăm în casă. Astăzi e o zi frumoasă, nu putem să stăm în casă. Da! Tina Toni! Tina Toni! Tina Toni! Clovniță. Crezi că ești talentat? Visezi să devii circar? Atunci alătură-te școlii noastre! Oh, cât de bine sună! Tina, nu ne vei părăsi, așa e? Pentru circ aș merge oriunde! Circul nu e pentru toată lumea! Numărul pe care îl prezinți trebuie să aibă savoare. Dar și talent. Nu am nicio savoare sau vreun pic de talent. Dar e important că ai un vis. Iar noi te ajutăm. Acum vom face exerciții cu mingea. Ce e cu el? La la la, la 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 la. Publicul este în delir! Aplauze! Lasă aplauzele! E rândul meu! Imaginează-ți că se învârte! Imaginația este cel mai bun prieten al circarului. La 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 la. Un circar trebuie să impresioneze. Trebuie să înțelegi, Tina, ce te face specială. Care e talentul tău? Îmi pot folosi trompa drept trompetă. Tina, m-ai strigat? Nu, Toni, îmi caut talentul. Tu știi cumva ce este special la mine? Totul e special la tine, mai ales urechile. Toată lumea are urechi, dar poți să încerci să le folosești? Să zbori! Pot să încerc! Atenție! Atenție! Priviți numărul meu! Tina Elefantica va încerca să zboare cu urechile! Hei-ia! Tina, ăsta-i talentul tău. Ești o clovniță. O clovniță? Grozav! Bine că ai venit. Cum poate face? Tina are un talent rar și special. E cea mai bună prietena a mea. O să-mi fie dor de ea. Doamnelor și domnilor, vă prezint pe clovnița Tina! Abracadabra! Hocus pocus! La la la. Ah, Tina, va fi așa plictisitor fără tine? Circul va fi plictisitor fără mine. Circul? Rămân aici cu voi, prieteni. Noi ne vom face propriul circ și nu părăsim orașul. La la la, la la la, la la la. Nu uita să te abonezi. Vei găsi cele mai interesante desene animate. Tina Toni! Tina Toni!
Toni! Prințesa! Aha! Te-am prins, prințesă! Tu m-ai prins pe mine? Am vești pentru tine! Al meu ești! A, nu! Ajutor! Nu-ți fie frică, prințesă! Cavalerul nefricat vine să te salveze și să te scape de dragon? Lasă-mă! Ajutați-mă, vă rog! Au, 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 au! N-ai cum să-mi scap, dragonule! Vei vedea ce puternic e vandaiul meu! Ai! Nu vreau să mă mai joc! Nu am să mă mai joc cu o prințesă așa de periculoasă ca tine! Oh, dar ce s-a întâmplat? Totul e greșit, Tina! Tu ești prințesă! O prințesă nu se bate direct cu dragonii! Atunci ce mai fac cavalerii? Deci ce trebuie să fac? Dacă vezi dragonul, cazi și leșină! Bine, așa voi face! La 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 la! Ajutați-mă! E un dragon! Urcă-te aici! Dragon! Dragon! Unde vrei să mă duci? Te voi duce în turn! Și ce e acolo? Acolo îți vei înfrunta soarta și apoi te voi mânca, căci eu sunt dragonul! Nu se poate! Nu vei face! Tina, ce s-a întâmplat? Sunt nemulțumită! Dragonul spune că mă va mânca! Așa trebuie să fie, Tina! Dragonii fug cu prințesa și apoi cavalerii se duc să o salveze. Tu stai în turn și așteaptă să vină să te salveze cavalerul. Uite că vin, dragonule! Bine atunci! Un, doi, trei, hei! Cavalerule, vino dacă vrei! Cine va învinge dragonul din nou? Cavalerul e erou! Haide! Stai așa! Dragonul a luat o decizie! De acum încolo, prințesa nu va mai fi captivă în turn, ci în peșteră! Toate celelalte povești au prințese normale. A noastră e un dezastru. Regulă nouă, prințesa nu poate trece de cercul ăsta să deranjeze dragonul și cavalerii. Hai, cavalerule! Toni, și tu crezi că sunt un dezastru? Nu cred asta, Tina. Doar că tu ești o prințesă cam neobișnuită. Iar în povești, prințesele normale sunt salvate de cavaleri de obicei. Dragonule! E plictisitor să fii prințesă. Stai și aștept, în timp ce ei se distrează. Ajutor! Cineva să mă salveze! Țipete de dragon! L-a bătut cavalerul! Tina, stai! Prințesa trebuie să stea să aștepte. Ajutor! Tina! Oh, nu! Dragonul a învins cavalerul? Ajutor! Cineva! Veniți repede! Mai bine să nu fiu prințesă. Voi fi altcineva. Ajutor! Rezistați! Vin acum! Vin imediat! Ajutor! Cădem într-o prăpastie! Băieți, nu pot fi o prințesă! Știi ceva? Tocmai am realizat că ești o prințesă adevărată, mai diferită. Are dreptate, Toni. Dacă erai normală, pierdeau și cavalerul și dragonul. Așadar îți mulțumesc, prințesa mea curajoasă. Oh, terminați! Haideți, vă rog! În regulă! Să continuăm povestea! Ce idee bună! Să schimbăm regulile! Ajutor, ajutor! Hei, dragonule, te învăț eu să nu mai fugi! Vino încoace! Tina, Toni! Tina, Toni! Tina, Toni! Uite o stea căzătoare! Dacă îți pui o dorință, se va îndeplini de fiecare dată! Eu vreau înghețată! Toni, de ce să irosești dorințe pe lucruri simple ca asta? Atunci ce dorință ți-ai pus? Toni, îmi doresc să văd cine locuiește pe alte planete!
Sunt Tina! Oare ce o vrea? Cred că e foame. Poftim! Oh, wow! Spune-mi, poți face o înghețată? Știi tu, înghețată! E ca, nu știu, dulce și se topește. Uite așa! Aceea nu e înghețată. Uite, aia e înghețată. E mie! Eu îmi doream înghețată normală. Să mâncăm niște dulceață. Hei, unde te duci? Ma, ma, ești mică și simpatică. Pa, pa, mice. Să ne mai vizitezi. Mai are nevoie de dulceață. Nu vreau să-i dăm. Dar nu va putea să meargă acasă fără dulceață. Ei bine, nu vreau să se întoarcă acasă. Bine atunci. Bine, încă unul. Poftim. A mers! O voi găsi, Tony. Oh, unde te ascunzi? Nici eu nu vreau să pierd jocul. Dar măcar nu mă ascund sub mobilă. Hei, ce e cu ușa aia mică? Nu am mai văzut-o până acum. Hăp-ciu! Oh! Tony, ce este? O harta a comorii? Și o cheie. Crezi că bunica a îngropat-o? Poate trebuie să o punem la loc. Cel mai probabil nu-i nimic, Tina. Și dacă găsim ceva interesant, Tony? Mă întreb oare... ce fel de comoară vom găsi? Poate o baghetă magică?
Asta se întâmplă doar în povești. Oh, un pod de sfoară! Păi ce crezi? O să ne țină? Vom afla curând, Tony! Păi poate că nu trebuie, Tina. De ce nu mergem noi acasă și jucăm dame? Ce zici? Oh, haide! Vai! Oh, Tony! Se mișcă! Ah, nu merg mai departe! Stai așa, Tina! Ai mare grijă, Tony! Nu e așa înspăimântător acum. Haide, Tina! Mie mi s-a făcut foame! Da, și mie! Dacă această comoară este o față de masă magică, cu un abracadabra vom avea ceai și fursecuri! De ce ne trebuie așa ceva? Avem un rucsac deja! Abracadabra, uite ceaiul! Și uite fursecuri! Tu, Tony, chiar ești un mare magician! Cred că aici trebuie să fie. Oh, vai! Hei, nu se poate! Am uitat să aducem o lopată! Oh, Tony, chiar că ai venit pregătit! Mă duc să sap peste tot! Unu, doi, trei, patru, cinci, șase! Aici! Vreau să fie înăuntru un covor zburător. Vom ajunge acasă imediat. Ce este înăuntru, Tony? Arată a bani, dar sunt ciudați. Nu vom putea să luăm înghețată cu ei. Cred că este inutilă comoara asta. Nu e așa, Tony. Oricum ne vor fi de folos. Tu știi cumva ce sunt aceștia? Oh, nu era nicio pălărie invizibilă. Ai câștigat, Tina! Este prima oară, Tony! Bănuții ăștia chiar sunt magici! Chiar sunt, Tina! Mersi, bunico!